parcă-i pictată ca o rază de lumină, îmi face viața senină. Am cea mai frumoasă fată, frumoasă parcă-i pictată ca o rază de lumină, îmi face viața senină. Fata mea e o minune, a 8 ani întreaga lume, și mă rog noapte și zi să-i dai, Doamne, bucurii. Bună seara! Știu că aveți un nou membru al familiei, iar cineva drag ne-a trimis la dumneavoastră să vă felicităm. Bună seara și bine ați venit acasă! Noi suntem echipa surpriză la Ușota din Târgu Frumos și am venit să vă felicităm în această. Hai, nu, vă mutărim. Ce? Asta este pentru ea. Avem aici mai multe lucruri. Avem și pentru dumneavoastră o șampanie. Puteți să veniți aici. Așa. În primul rând aș vrea să vă spun mesajul. Din partea cui credeți că vine surpriza? Rusorne. Sigur, sigur? Avem un mesaj frumos care spune așa: dragii noștri Lăcrămioara și Ionel, iată că ați devenit părinți pentru a 3-a oară. Dragă cumnată, ai adus pe lume încă o prințesă, pe Alesia Ioana. Astăzi noi dorim să vă felicităm și să vă aducem urări de bine din depărtare. Să vă trăiască micuța, să fie sănătoasă, iar tu, mămică dragă, recuperare cât mai ușoară. Suntem extrem de fericiți pentru voi. Vă transmitem toate gândurile bune, să fiți fericiți și să aveți parte numai de bucurii. Cu drag, sora Dana și cunatul Georgiu. Din partea lor. Cu drag, dacă aveți așa un mesaj pentru ei? Am emoții. Fie Dumnezeu sănătate, spor de muncă, ne întâlnim cu bine acasă. Și avem aici și o melodie pentru dumneavoastră care este personalizată. Un copil în suflet poartă o comară, iar noi cei mari asta simțim. Să iubim, să-i luăm în brațe, ne înconjoară iubirea lor, noi ne iubim. Te vezi tu sufletelnic și drăguț, chiar de nu e al tău micuț. Porți iubire, porți chemare și alinare, tu știi că are un suflet bun. Mă gândesc cum timpul a trecut și de când noi nu ne-am mai văzut. Încă un copil pe lume ați adus, binecuvântat fie de cel de sus. Alesia Ioana, bine ai venit, vedem aici și un tătic mai fericit. Mămică dragă, azi noi te felicităm, 3 nepoței sănătoși astăzi noi avem. Multă fericire și să-i creșteți așa bine și să le fiți sprijin, să crească mari și sănătoși, ca să vă fie și ei dumneavoastră. Și sperăm că v-a plăcut surpriza lor. Cu mare drag. Cea mai frumoasă fată, frumoasă parcă-i pictată ca o rază de lumină, îmi face viața senină. Am cea mai frumoasă fată, frumoasă parcă-i pictată ca o rază de lumină, îmi face viața senină. Fata mea e o minune, a 8 ani întreaga lume, și mă rog noapte și zi să-i dai, Doamne, bucurii.
Fata mea e o minune.